One more time! Salutări din Groenlanda, din Kangerlussuaq, oraș în care mă voi afla timp de 2 săptămâni în cadrul unui schimb de tineri, alături de alți 32 de tineri din UK, Danemarca și România. Timp de 2 săptămâni voi filma mai multe chestii și voi încerca să le pun în acest vlog. Acest oraș există doar din simplu fapt pentru că aici s-a putut construi un aeroport pe care se poate ateriza avioanele de mari dimensiuni, precum acesta. Acesta e singurul avion care vine din Europa, și anume din Copenhaga. Ulterior de aici, cu avioanele mai mici, poți ajunge spre Nuuk, Ilulissat, Sissimut și în alte locuri. Da, acest oraș are 480 de locuitori, 75 de copii se duc la școală și e un oraș mai mult turistic și un punct de plecare spre alte orașe ale Groenlandei. Pe parcursul celor 2 săptămâni vom încerca să vedem cum schimbările climatice au influențat mediul înconjurător. Vom avea activități cu copiii de la școală, de la centru de tineret, vom călători și ne vom distra. Se vede foarte puțin calota glaciară la care ajungem zilele următoare. Groenlanda are o suprafață totală de 2,17 milioane de kilometri pătrați, adică aproximativ de 10 ori mai întinsă ca România, iar calota glaciară acoperă mai mult de 80% din suprafața insulei. Populația insulei este în jur de 57.000 de locuitori, iar o treime din aceștia trăiesc în Nuuk, cel mai mare oraș și capitala Groenlandei. Totodată, în jur de 90% din toată populația o reprezintă inuiții. Plecăm acum la școala din această localitate și la centru de tineret, unde vom face câteva activități cu copiii de aici, dar și că ne-au pregătit câteva momente artistice, cântece de lor.
pentru whisky. Și evident whisky-le în Groenlanda cu gheață din calota glaciară. Hai noroc! Hai! Ți-ai doar început! Noroc! Iată și adevăratul motiv de ce e mai puțină gheață în Groenlanda. Pentru că turiștii care vin și-o pun în whisky. Evident, glumesc. Totuși, fiind turist, e imposibil să apreciezi cum ghețarii au fost afectați de încălzirea globală. Pentru că efectiv nu știi cum a fost înainte, ca să poți compara. Se spune că acum, grosimea maximă a calotei glaciare ar fi de peste 3 km. Calota glaciară reprezintă tot ceea ce se vede alb când privim Groenlanda pe hartă. Aceasta este practic o mare înghețată, din care se desprind iceberguri. Aceștia plutind ajung ulterior în oceane și uneori se mai lovesc de nave, precum renumitul Titanic. Cele mai spectaculoase peisaje cu astfel de iceberguri și bucăți de gheață care plutesc în larg sunt în Ilulissat, care în traducere din groenlandeză înseamnă iceberguri.
Avantajul hiking-ului pe munte iarna e că nu se răcește berea. Dar ce fel de hiking fără bere? Iar evident, în Groenlanda berea e făcută cu apă din ghețari, apă înghețată din calota glaciară. Așa că hai noroc! Cel mai bun suvenir din Groenlanda cu siguranță sunt niște corne de ren pe care le voi lua cu mine înapoi acasă. Un bufet groenlandez de cinste cu amestecătură de carne vânată, niște tochitură sau să zicem așa jumeri de balenă, niște carne de moscox și niște carne de ren. Ce pot să zic despre bucatele pe care le-am încercat, carne de ren, bou muscat și balenă? Asta e că, clar că bou muscat nu e cel mai tare, cea mai apropiată de carnea de vită. Totuși are așa un gust specific. Carnea de ren seamănă, e foarte moale și are așa puțin gust de ficat. Dar e ok. Cea afumată mi-a plăcut mai tare. Carnea de balenă cred că nu e pe gustul meu, e destul de ațoasă și are gust intens de pește. Câteva zile în urmă am încercat jumări, să zic așa, de balenă, adică un pic de grăsime și jos carne și are un gust foarte intens de pește, ceea ce mie nu-mi place. Cam asta e. În anii 90 americanii și-au retras baza militară din Groenlanda. Logistic era destul de greu să iei toate chestiile pe care le aveau înapoi, precum tractoare, autobuse și alte chestii, să le topești pentru metal. La fel e foarte greu pentru că nu există o uzină și atunci ele stau aici de câțiva ani și ruginesc. Mai sunt vreo două astfel de grobi de gunoi. Totodată și oamenii au început să aducă aici tot felul de electrocasnice care nu le mai folosesc, sau biciclete, sau mobilă, sau tot ce nu mai au nevoie. Aici e gunoiul de zi cu zi al localnicilor, care nu se reciclează deloc, nu se sortează. După ce topesc zăpada și se ridică apa din fiord, gunoiul este spălat, ajunge în fiord după în ocean. Cam așa. Și da, e frumoasă Groenlanda. And I'm very excited about it. Dacă vă întrebați ce fac câinii care trag iarna săinile atunci când nu e zăpadă, iată stau un astfel de țarcuri și în general sunt foarte agresivi, nu e recomandat să-i mângâi, chiar e interzis. Și da, cam toată Groenlanda sau zonele turistice sunt pline de astfel de țărcuri. Aici călătoria a luat sfârșit, aici se